G2-a, jocuri și prețuri de belea! Salut și bun venit la un nou episod de Farming Simulator 19 pe Barbă Neagră! Hai să continuăm și să facem mari, mari progrese. Stai să nu intre microfonul ăsta în gură. O să duc T150-ul și mă gândeam oare dacă ar fi ok să vindem T150-ul și cred că ar fi, dar după ce terminăm cu cultura asta, pentru că nu am banii necesari pentru a cumpăra un alt tractor momentan și poate o să mai întrebuiască, dar simt că T150-ul a fost cam depășit. Adică nu prea mai am ce să mai fac cu el, am văzut că în ultimul timp nu prea l-am mai folosit. Chiar și acum când a trebuit să discu, am preferat să închiriez un disc mare, având challengerul ăsta de 500 de cai putere, like. Da, nu prea mai văd rostul T150-ului și e foarte ok pentru că am depășit categoria asta de utilaje și vehicule slăbuțele, micuțele. Acum, statusul meu este următorul. Avem 12 și 9 le, erbicidat, iar 12 le este fertilizat de 2 ori. Trebuie să fertilizăm pe 9 și trebuie să ne ocupăm de 24, unde avem și niște paie. Da, vedem ce putem să facem. Și pe 19 avem needs plowing. Holy shit, ok, trebuie să... trebuie să dau cu plugul pe 19, dar nu știu dacă să dau acum sau... În fine, ia să vedem aici. Ok, nu a crescut încă, așteptăm să crească. Aici avem sugar cane și când o să crească închiriez o combină și... Știi ce? Ia stai să ne gândim așa un picuț. Avem la sugar cane și pe noi închirierea combinei ăsteia mă costă... 17.000. Și de fiecare dată eu trebuie să fac chestia asta. Ar trebui să facem odată o cultură mare, mare de sugar cane și să nu mai trebuiască după aceea să am mult timp treabă cu plantarea de tresii de zahăr. Și cred că așa voi face, trebuie doar să dau cu disco. Hai să ducem ăsta în bază momentan la fermă și să venim aici să dăm cu disco sau... Stau să mă gândesc ce să fac cu terenul ăsta. Știi ce mă enervează terenul ăsta? E prea mic. Terenul ăsta este prea mic și nu... Orice cultură aș face... Parcă nu se merită mai pe românește, deci nu se merită. Ar fi o idee totuși să ne ducem pe cealaltă rută și să vindem terenul ăsta. Nu știu exact cât o să scoatem pe el, dar să-l vindem și eventual să investim în altul. Vreau să văd ce paleți au făcut fabricile mele și serele și dacă strângem banii necesari putem să ne mai luăm un teren ceva mai mare. Ăsta e micuțel. Mă cam încurcă pe mine treaba asta. Ia să vedem aici. O să las pe ăsta momentan cu alea așa. Vreau să verificăm și animăluțele, dar întâi și întâi vreau să ne ocupăm de chestia asta. Acum, puțin entuziasmat că dacă renunț la ăsta, aș putea poate să-mi iau altă, dar depinde de bănișori. Toată zona asta mă costă 188.000. Deci hai să zicem că aș face 300. Cu ce paleți aș mai vinde eu, da? Îmi permit ceva la 300.000. Avem ăsta la 355, avem ăsta la 540, dar ăsta îmi dă și un teren de iarbă. Astea sunt două terenuri. Ce tare! Mamă, deci la V, la H2U ne dă și un teren imens de iarbă, dar și un teren... Holy shit, mamă, vreau zona asta! Vreau zona asta! Holy shit! Ăsta? 262. Păi e altceva, tată. Deci e altceva. Terenul 19-le... Terenul 19 e infim mai mic decât ăsta. Practic 16 e de două ori cât 19 și am putea să facem chestia asta. 23, 251, nice, mi-l permis și pe 23 eu. Gorgi. Ăsta de lângă mine cât costă? 319. Avem eu odată ochii puși și pe ăla, îmi plăcea. Mă plăcea și cu ăla. Ia să vedem acum animalele. Nu mai am rație mixă, holy shit, am pus paie. Uitați-vă un pic, am 105 tone de paie puse, deci am dus paie să aibă. Și mai avem de dus rație mixtă. Pentru asta cred că ar trebui să folosim noi tirul. Dă-mi un Peterbilt, boss. Dacă tot stai aici. Da, mă, nu mergea, deci nu merge o chestie aici. Hai să vă arăt o chestie pe care, de fapt, cu care mă confrunt în momentul de față și e chiar supărăcioasă treaba. Nu știu dacă mai merge, nu știu unde e cred că Peterbilt-ul e la apă, mă. Peterbilt-ul l-am pus eu să aducă apă. Uite-l mă aici. Deci, am o chestie super supărăcioasă la fabrica de whisky. Nu mă lasă să pun grâu. Am acolo o remorcă de grâu și nu mă lasă cu Dan aiba să pun grâu. Nu știu ce se întâmplă, nu știu de ce. Posibil să trebuiască să renunțăm la fabrica de whisky, eventual, cel puțin pentru acum. Că nu înțeleg eroarea, like, am pus barley, am pus apă,
Singurul lucru care îmi lipsește e niște grâu și am grâu. Like, de-aia am făcut grâu și barley ca să putem da și noi startul la fabrica de whisky. Și o dudă. Nu avem. Nu avem această posibilitate. Uite și terenul ăsta nu e rău. Asta e terenul 18. Nu e rău și ne-ar da niște grâu ceva. Ce-o fi pe aici? Ori grâu, ori orz. Interesant, interesant. Acum trebuie să ne... Bine, în primul rând suntem condiționați de preț. Vedem ce teren luăm. Dar ar fi frumos să avem și o cultură interesantă pe el. Și așa ne-am mai scoate și mai mult. Bun, aici am niște apă. Uite, avem primii paleți de zahăr. Am văzut niște paleți de zahăr. Avem paleți de unt. Aha! Avem și paleți de unt. Hai să ducem aici niște apă totuși. Mamă, mamă, ce tare. Ok, sera de cafea. Era să zic fabrica. Nu mai are bălegar. O să trebuiască să ducem niște bălegar aici. Dar, până una alta, hai să vedem dacă s-a rezolvat treaba asta. Am zis că dau un restart la joc, am dat restart la joc și vreau să văd dacă s-a rezolvat problema cu descărcarea grâului la fabrica asta. Which sucks, man. Era atât de fain să punem și noi în funcțiune fabrica asta de whisky. Avem și o mare așteptări de la ea. Mai ales că whisky-ul, din câte am văzut, se vine foarte, foarte bine. Ai chem dat tot ce vrea. Uite, grâu ne mai trebuie. Grâu. Și am o remorcă plină de grâu în puii mei. Ia, să sperăm că merge. La câte moduream se damblagește destul de des. Nu mere. Incredibil așa ceva, nu mere. Incredibil. What the fuck? Fenomenal, fenomenal. Aș mai încerca cumva. Ia să lăsăm grâu aici. Stai un pic că sunt puțin preocupat de treaba asta acum. Vreau să văd de ce nu merge aici, am ierbicidat. Ia să luăm noi wheelloader-ul. E chiar foarte, foarte supărăcioasă treaba asta. Câtă mizerie avem aici, holy shit, trebuie să venim să facem și curățenie. Și rație mixtă, să nu uităm rație mixtă. Dar, înainte de toate, vreau să văd dacă putem să punem asta în funcțiune. Vreau să iau grâul ăla pe care eu l-am dat jos acolo și să văd dacă cu cupa o merge. Like, chiar nu înțeleg. Am mai văzut eu niște mici eroruțe la fabrica de whisky și anume că iar are nevoie de grâu și orz, de a scrie corn și corn. Nu, maize. Scrie maize. Maize înseamnă porumb. Deci sigur, fabrica asta este o modificare a alteia. Și n-a fost modificată probabil cum trebuie. Și de asta au intervenit erori. Like, încercăm chestia asta. Dacă nu vindem fabrica de whisky, pentru că n-am ce să fac cu ea, și nu luăm alta, momentan, iau acel teren. Vreau să iau un teren mult mai mare ca să mai facem și noi niște producții pe aici. Mai băgăm și noi un soia printre ce mai avem noi nevoie. Că 90.000 nu e cam de colea. Acum ia stai să vedem. O să pun aici pe automat să mergem în față. Vreau să văd cât lapte avem noi. Dacă îmi permis și o să vând niște lapte ca să scot niște bănuței. Milk, 22 de tone. Da, și este ora 7:30. Nice, putem să vindem niște lapte și am mai scos niște bănișori. Acum, practic, încerc să mulg bani de pe peste tot pentru a face bani de un teren mare. Chiar și ăsta 16 îmi place și ăsta e fain. Aici avem soia, văd. Nice. Bun, hai să luăm pe aici. Ție ți-i pun să funcționeze treaba asta. Chiar vroiam să pun fabrica de whisky în funcțiune și am muncit atât de mult și cu grâu și cu orzo. Bun, o să iau, o să râșnesc ce am scăpat pe aici pe jos. Mere? Cât de cât? Mai am aici o bucățică mică. Dar a rămas acolo jos, mă, aia, nu se mai ia. Bun, și dacă facem așa? Nu acceptă, mă. Nu acceptă, uite-te și tu, nu acceptă. Incredibil așa ceva. Dar cum se poate așa ceva? Nu acceptă. Și dacă ne uităm, apăsăm pe F5, uite, eu pot să văd că am coliziune aici. Incredibil. Deci eu sunt în modul de coliziune, doar că pur și simplu nu merge, ceva eronat. Ceva eronat la fabrica asta. Well, aia este viața. Nu am ce să-i fac. Aia este, nu avem ce să-i facem. Hai să punem grăulețul ăsta. Mere? Prea mere. Holy shit, l-am plin pe ăsta. Nu pot să mai pun grâu. Faci, man. Am aici... Oh, damn it. Oh, nu pe jos. God damn it. God damn it. Stai așa. Să rezolvăm situațiunea creată. Așa. Oh, shit, nu, tot pe jos. Gata, bun. Deci pe ăștia trebuie să-i ducem în bază. Acum, hai să vedem. Cred că o să vând pur și simplu la orice preț.
Vedem ce avem aici. Am niște paleți de dovleci. Am. E plin. Paleți de iarbă. Plin. Awesome. Ia să mergem noi la cafea să vedem acolo care este statusul, deși seara de cafea mai are nevoie de niște îngrășământ solid. Facem și de la, facem și de la, nu-i problemă. Ia să vedem aici. Dăm control geo, parcă era. Și avem Coffein Greenhouse. Ia să vedem aici cât avem. Maximum 3 paleți. Ok, nu-i de acolo. E foarte puțin. Dar mai avem pe aici pe lângă. Hai să vedem. Prima dată și prima dată cred că ar trebui să vindem niște zahăr, pentru că avem cantitate mare la zahăr. Da, mă, și nu avem ce să facem ăsta. Asta e un pic, că dacă toți sunt aici, ce Dumnezeu mai facem noi aici? Că nu avem ce să mai facem. Aducem frumos și la gara și gata, tată. Nu am ce să-i fac. The Butter, Whiskey. Whiskey Distillery. Bam, bam. The factory contains products, 33.000. Da, și vindem barley-ul pe care l-am pus deja înainte. Asta este, n-am ce să fac. Poate ne ajută la planul nostru suprem de a cuceri alt teren. Bun, hai să vindem și aici. Avem un momentan 185.000 de euros. Ok. Nu este rău. Prețul la zahăr. Unde avem cel mai bun preț la zahăr? Avem sugar. 2.53 la Agril. Nu. Port South East. Avem 3.444. Nice. Avem tot la Port South East. Avem hempul. Îl luăm și îl ducem acolo. Dovleacul, cel mai bun preț să-l avem la Agrilb, colea lângă noi, înseamnă că nu cel la Port South East. Și ce mai avem? Mai avem cafea. Stai așa să vedem unde se duce cafeaua. Cafeaua, cel mai bun preț, îl avem tot la Agrilb. Ba nu, tot la Port South East. Deci la Port South East avem cele mai bune prețuri la majoritatea. Ok. Hai să le încărcăm pe astea. Oh shit. Și asta are erorile ei. E fain că ducem 3 încărcături numai la Port South East și de acolo venim și ducem și dovleacul în partea asta. Hai să luăm și hempul. Atât. Merem să luăm și cafeaua. Mă, din puțin se face treaba. Asta este. Nu e cine știe ce. Dar dacă ne ajută acolo la un mic profit, cred că ar fi ok. Măcar un 50 de K dacă am luat. 50 de K pe toate astea, cred că sunt și eu puțin cam optimistic. Dacă stau să mă gândesc așa bine, nu cred că luăm atâta, dar sper să luăm ceva. Terenul ăsta de lângă shop, 24, că mereu uit ce număr e, trebuie să-l mai țin un pic așa până strâng eu toate paiele de aici. De pe terenul nou ăla, cel mai mare teren pe care l-am curățat de paie, l-am fertilizat, l-am discuit, l-am semănat, l-am ierbicidat. Da, am făcut toate procesele astea pe el până acum. Și mai am să fac cam aceleași procese și pe ăsta, doar că trebuie să-mi găsesc timp să duc și paiele de pe ăsta. Pentru că nu vreau să mai fac grâu și orz în curând, e foarte anevoios grâu și orzul, așa că vreau să țin de paiele astea. Oricum avem foarte multe în bunker, dar la câte vaci avem și la câte vaci vreau să avem pe viitor, o să-mi trebuiască și mai multe paie. Ok, dăm cu Y-ul, hap, hap, hai să vindem tot. Evident că se vinde tot ce e acolo. Și astea. Ok, hai că merge. Hai și cu astea. Hai, tati, hai. Oho, până în spatele am dus astea. Gata. 244.000. Stai să tragem remorca mai în față. Perfect, îmi place aspectul ăsta la remorca asta, că poți să o duci mai în spate când ai nevoie de întoarceri de astea super, super strânse. Spre exemplu, uite, hai să zicem că facem asta. Fii atent, ia uite. Vezi, nu atinge, ia uite, hop, și o întoarcem așa, hop, da, și după aia când plecăm, ia uite ce facem aici, o tragem aproape, ai văzut-o, tare sau ce, asta ca să nu ai dita mai remorca lungă în spate, da? Bun, eu zic că am făcut niște bănișori, adică sunt foarte mulțumit de profitul ăsta, sunt chiar foarte, foarte mulțumit de profitul ăsta, nu mai ai ce să mai fac pe terenul ăla momentan, așa că o să-l vindem, o să dăm aici pe cruise control. Ador situația asta în care îl pun el pe automat să facă ce vreau eu să facă, să meargă dintr-un punct A într-un punct B și în timpul ăsta îmi văd de treabă. Bun, ducem la lands și ducem așa frumoșel pe 19 și dăm sell. Partea superbă e că vindem cu același preț cu care am cumpărat. Și avem 433.000 de euro. Dacă am fi luat noi terenul ăla de sus, de acolo,
ne-ar fi dat și un teren arabil, ne-ar fi dat și un teren de iarbă. Ar fi fost genial. Ar fi fost fucking genial. Mi-aș fi făcut o bază mică acolo și aș fi avut și... A, uite mă, mai avem și unt. Stai un pic să vedem untul, unde se vinde cel mai bine. Stai, așa că mai avem. Untul se vinde cel mai bine la Port South East. Tot acolo. Holy shit, ok. Mergem acolo și vindem. Nu știu de ce a venit norul pe aici. Atât. Luăm pe stânga. Op. Stai așa că pe aici trebuie să încuroiesc drum. Ilaia a fost. Băi, foarte fain. Foarte, foarte fain. Progrese de progrese. Nu știu care va fi următoarea fabrică, pentru că am foarte multe. Dar mi-e ciudă, sincer, că nu am putut să o fac cu asta să funcționeze. N-am idee de ce. Poate să fie și de la modul Place it anywhere. Adică mă gândesc că poate să fie și din cauza asta. Nu știu dacă să-l dezactivez sau nu. Tot îmi zice de fiecare dată când intră în joc că modul Place it anywhere nu este compatibil cu modul de global economy. Și toate fabricile fac parte din global economy, so I don't know, man. Sunt așa un pic între, I'm like, nu știu dacă să renunț la Place it anywhere, nu știu dacă o să facă probleme cu alte moduri pe care le am, dar aș putea să încerc chestia asta, să fac o salvare separată și dacă se damblajește ceva, să fac să revin la backup. Ar fi o idee. Ar fi și asta o idee. Ia să vedem că luăm aici. Sincer, nici nu m-am mai uitat să văd dacă într-adevăr la ăsta era prețul. Sper că aici era prețul cel mai mare. Ăla a fost. Tot. 19.000. Merge. Ha, merge. 452.000. Oh my god, să vezi tu că facem bani. Momentan am bani de un teren mai mare. Nice, îmi place treaba asta. Hai să dăm pe cruise control. Dăm o față, ia să vedem aici pe ce teren ne putem baza după aia. Deci eu îl vreau pe ăsta, tată. Eu îl vreau pe 7. Ăla e visul meu. 7-le. Și 140.000. Wow, aleu, ce de bani. Aș vrea să vând niște cultură, doar că îmi face atât de greu cultura încât nu prea vreau să o vând. Bun. Sunt pe cruise control. Hai să ne mai uităm un picuț așa. 8-ul. Cât costă 8-ul? 8-ul cred că mi-l permit ușor. 355.000. 8-ul. Aha. Am putea să facem 8 și să ne anunțăm la asta cu iarbă, ca să ne mai rămână și nouă niște bănuți, eventual. Da. Cred că e o idee bună asta. Mai ducem acum și hempul, trebuie să-l vindem și pe ăla. Niște ierboliță, să facem acolo loc la sere pentru a se spawna alți paleți. Și cred că o să încercăm noi, dar o să trebuiască să o gândim pe asta după ce scoatem niște bănuței mai mulți. Dar trebuie să vând și laptele. Trebuie să încercăm noi și fabrica de cherestea. Deci am auzit că fabrica de cherestea dă bănuței buni, doar că o să trebuiască să investim în niște utilaje de, ați ghicit, lemn. Așa că, da, vreau să fac acolo, să băgăm, nu știu, poate 1.000.000 de euro, ceva de genul ăsta, să facem o investiție serioasă și după aia să scoatem un profit serios, adică pentru chestia o pregătesc ca lumea. Nu avem intrare pe aici la grill, așa că o să iau pe aici prin stânga. Picol așa. Mă, dar ce încântat sunt că schimbai, că poți să schimbi de fapt terenul, deci ăla mic într-adevăr era o durere în fund. Mai ales acum că vreau să fac și eu niște sugar cane, că am combina asta care recoltează mult. Adică, îmi trebuia un teren mare. Că combina asta practic la terenul ăla mic doar din două treceri o termina. Ia barosane, bagă, hai da. Vinde-te! Ok. 17.000, bă, dovleacul e bun, mă. Hempu, nu știu, nu prea da așa, dar dovleacul e chiar bun. Oh, shit. Of, firar. E bună, mă, remorca asta, mă, dar are și ea dezavantajele ei, mă. Bă, și-am apăsat pe Y, de ce nu merge? L-aveam și pe U în același timp. Uite așa. Ha, și le-am prins. Gata. Deci în partea asta unde vedeți voi roțile, cele două axe, în partea asta de remorcă, în partea frontală, nu se vând lucrurile. E foarte ciudat, e ceva ce n-am mai pomenit chestia asta până acum, like, what the fuck? În fine. Bun, hai să mergem aici. Parcăm le-o platformică. Ai și tati. Deci avem untul vândut, zahărul vândut, toate fructele vândute, todo bien. Hai să punem aici o frânescu. Perfect, hai să mergem la văcuțe. Asta mă interesează pe mine acum. Văcuțele și să vedem cât scoatem de aici. Din nește lapte. Să sperăm că merge să vindem. Ok, pac. 57.000. What the fuck, a crescut prețul la lapte. Damn, son.
Damn, son. Oh my god. Oh my god, ce de bănet. Ce de bănet. Gorgeous. Ah, păi ce facem, bă, tata, acum? Stai așa că avem o grămadă de bănișori. Avem totuși o problemuță. Vezi, acum... Oh my god, ok. 540.000 costă tot, ambele terenuri. Că aici ne dă două terenuri, ok? Deci stabilirăm asta. Dar, dacă am luat 8-ul, am obține un teren arabil un pic mai mare. Dar... ne-ar mai rămâne și mult mai mulți bani. So, what do we do? Cred că cel mai bine ar fi să mergem acolo și să vedem cu ochile noastre ce se întâmplă și cum e statusul. Să vedem cum e 8-ul, cum e 7-le și așa mai departe. Ia. Deci ăsta este 9-le meu. O să mă pregătesc de cantități uriașe, uriașe de sfeclă de zahăr. Și o să mai întrebească și remorci. Remorcile pe care le am momentan nu sunt îndeajuns. So, vedeți voi, mie mi-ar mai fi trebuit bani. Yikes, da. Deci terenul din stânga îl pot cumpăra pe el și să rămân cu bani și o să mai întrebească. Gata, sunt obligat să îl iau pe ăla din stânga și eventual următorul va fi ăsta, cu tot terenul de iarbă de aici. Uite, avem și spațiu pentru fermă. Tot spațiul ăsta pe care îl vedeți aici este spațiu pentru fermă. Cât de fain, punem aici hambar, punem de toate și le unim pe asta 3, mă, după aia, deci le cumpărăm pe asta 3, plus teren de iarbă, gorgeous, nici nu mă mai mut de aici, uitați-vă și voi, deci de astea, după aia le, deci planuri, am planuri, și pe aia tot terenul ăsta de iarbă putem să-l, wow, ok, avem o grămadă de iarbă aici, bun, o să-l iau pe 8, din simplu motiv că o să întrebească bani să închiriez combină de sfeclă de zahăr plus remorci, așa că îl luăm pe 8 acum, bye! Și ce avem noi pe 8? Eu nu știu ce avem pe 8. Hai să mergem să vedem ce avem pe 8. Ar fi funny să avem tot sfeclă de zahăr. Sper doar să n-avem cartofi sau ceva de genul ăsta și probabil avem ceva de genul ăsta. Așa pare cum cam avea. Ăștia par a fi cartofi. Ia. Yeah. Hop. Yep, ăștia sunt cartofi toată ziua. Potatoes! We have potatoes! Nu știu că se merită să recoltăm ăsta de potatoes. Cât costă combina de potatoes? Ia să vedem. Potato Technology. Asta mă costă vreo 50.000, cred, a? 25.000 închirierea. Yikes, e ceva. Nu știu că se merită. Ia să vedem. Ca și prices. Am putea să păstrăm potatoes, să nu ducem să facem la fabrica de chipsuri, eventual. Am și o fabrică de chipsuri pe aici. Am fi putut face potatoes. Uite, l-avem aici. Mamă, păi se vinde foarte... Bine, că luăm... Bă, fuck it. Facem. A, dar știi de ce nu facem? Fii atent, fii atent, fii atent. Avem așa. Soil composition. Nu avem fertilizat nici măcar o dată, boșilor. Nici măcar o dată. Așa că nu o să luăm cine știe ce pe cultura asta. Dacă era fertilizat de două ori, înțelegeam. Era ok, era super. Dar așa, nu o să iau cine știe ce. Și nu cred că merită să ne batem capul cu terenul ăsta. Trebuie să luăm, după ce terminăm culturile, o să mai pun acum, cred că pun niște soia pe dreapta. Da, o să pun niște soia pe dreapta, că mie e foarte ușor să fac chestia asta. Și după ce terminăm culturile și pe 9 și pe 8, le voi uni și facem unul mare. Ha! Așa facem, bun. Acum, hai să mergem cu... Uite, l-avem aici, l-am și văzut. Aș putea să fertilizez, dar nu, hai, fuck it, hai să... Luăm direct să semănăm. Barabing, barabung, hai să mergem. A, da, și până închidem, vreau să vă arăt ce... Să vă arăt. Nici eu nu știu ce remorci luăm, pentru că o să trebuiască să luăm niște remorci pentru cultura de sfeclă. Aici o să vină o cultură de sfeclă și o să mai trebuiască remorci. Nu am decât două, una de tractor și una de tir. Și nu sunt extraordinar de mare, așa că o să mai trebuiască și altele. Cel puțin una mare... Sau putem să ne mai luăm un loading wagon. Vedem ce prețuri avem și la una și la cealaltă, pentru că ne trebuie și una și alta. Deschidem aici trapa. Adică pentru sfeclă ar fi fost fain un loading wagon, știi? Ne duceam pac, descărcam sfecla, ne duceam la remorcă, descărcam, remorca o țineam pe marginea drumului. Adică fix cum se face și în realitate, știi? Putem să facem chestia asta. Dar hai să-l punem pe ăsta la treabă întâi, pe domnul Leoclas. Și...
Da, și iarbă mai trebuie, da, am. La fabricuța mea de rație mixtă deocamdată e totul. Mă bătea cuvântul spaniol todo, bien, adică totul bine. Și le încurc de la ea dracu. Așa că, da, la rație mixtă e super bine, trebuie doar să mă duc o remorcă să iau rație mixtă, să ducem la niște văcuțe. Și gata, nu mai am treabă cu ele, oricum mai au aici 3 tone. Mai rezistă și ele un pic, până îmi pun eu aici la fertilizat și la semărat. Oare o trebuie să dau cu plugul? Ia stai un pic să vedem. Needs plowing. Doesn't need any plowing. Nu avem nevoie nici de lime. E ok. E păcat că stricăm cultura asta. Atâta tot. Asta, într-adevăr, nu e ceva în favoarea noastră, dar asta este. N-avem ce să facem. N-am avut norocul să avem niște soia pe aici, să ne fie mult mai ușor. Copacii ăștia cred că o să-i termine pe aici, pe lângă. Bun, aici vreau cultură rapidă, să-mi ofere niște bănuței, nu vreau barley, vreau soia. A, sau să băgăm canola, aia fac, hai să băgăm canola, pentru că o, canola ne dă cantitate foarte mică și asta înseamnă că o descărcăm foarte rar. Gata, dati. Mere treaba. Da. Mamă, și ce mere. Bun, acum, hai să vedem ce remorcă putem să luăm noi. Am putea să gândim un picuț altfel și să luăm un IT runner, eventual. Deși nu cred că sunt eu acolo financiar. Avem la 72.063, 79. A, ia uite-l. 79 de tone de la Benalu. Benalu? Benalu. Mamă, dar ce diferență de preț. Asta e 41.000. Doar că trebuie să-mi iau și IT runner-ul sau altceva. Asta e 45, 35, 34. Ia să vedem aici, altceva ce mai avem. Ăsta îl știm, 40, uite ăsta e nou. 43 de tone, nu e de acolo 43 de tone, I don't like it. Altceva. Ăsta am văzut că are un pic eroruțe și nu m-aș băga la chestia asta. Dangreville? 37 de tone doar, what the fuck, părea mare asta. What? Ok, mă cam înșeală. Le-am putea lua pe astea. Astea le vreau de mult și se conectează una cu cealaltă și prețul este foarte mare. Holy shit, prețul este foarte, foarte mare. Păi, în cazul ăsta, cred că cel mai eficient lucru pe care putem să-l facem, să luăm pe asta de aici. Bang. Nu pe asta, stai așa. Care era, mă? Era înainte. Nu pe asta, nu pe asta. Uite pe asta. Bang. O fi mare asta. 80 în puii mei. Wow. Ok? Și avem două tiruri, așa că le punem pe două remorci. Asta a fost. Ia să vedem să-i schimbăm astea culoare. Avem gri, altceva ce putem să avem. Portocaliu la rims, nu. Hai să luăm gri alb la rims, mi se pare că arată ok. Main color, cred că aici putem să schimbăm, ia să vedem. Cam colorată treaba asta. Poate pe asta un pic verzuie așa, un pic verzuie. Not bad. Griul parcă e prea gri, a? Bă, și asta arată bine, mă. Da. Parcă un pic de culoare în viața noastră nu ar strica, ok? Ok? Așa că hai să luăm verzuiul ăsta pal, așa. Și poate un verzui mai închis pentru... Nu. Nu, partea de sus îmi place să se asorteze cu negru ăsta de aici. Gata, am dat buy without reflectors, without spare wheels. Cu spare wheels cum... că mi-adaug aici niște roz de... fără. Nu mă încântă prea mult. Buy. Perfectos. What the fuck, ăsta merge pe lângă. My dude. Tu era să intri pe terenul celălalt. Holy shit. Ok, bine că am fost la țanca aici. Oh my god, ok. În cazul ăsta o să-l pun din partea asta, că văd că nu detectează bine terenurile sau le detectează ca fiind doar unul singur. Holy shit. Gata, ia să-l punem aici. Bă, bine că am fost cu ochii pe tine. Bun, hai să mergem la shop să vedem cum arată noua noastră remorcă. Hai că e interesantă. E interesant, mi-aș fi dorit ceva așa, știi, gen împărțit de la mijloc sau ceva un pic mai altfel. Dar mergem pe practicalitate acum. Ce fain e modelat pe aici. Ok, hai că e mișto modelată. Sunt curios să... ok, panou de control frumos, afișaje ale alea. Sunt curios dacă se comportă cum trebuie, adică să nu aibă erori la întoarceri, la cuplaje și așa mai departe. În rest, remorcă de remorcă, boss. Benalu. Tot nu e Benali, Benalu sună ciudat, Benalu. Benalu sună un pic ciudat. În fine, continuăm în episodul următor. Până atunci, v-am salutat!